Ne aflăm în nordul Transilvaniei, în Maramureș, ținut înfățișat adesea ca un tărâm desprins din povești de demult, ca un poem pastoral. Cele mai impresionante altitudini din Maramureș se găsesc în Parcul Național Munții Rodnei, cu apogeul la 2303 metri pe vârful Pietrosu Mare. Sub culmile înalte vom afla lacuri glaciare, peșteri, stâncării calcaroase și cascada Cailor, cea mai impunătoare din Carpații României, înaltă de 90 de metri. În nordul și estul regiunii se întind, de-a lungul frontierei României cu Ucraina, munții Maramureșului, declarați parc natural. Aici se află sălbatica vale a Vaserului, împădurită cu fag și molid și străbătută de Mocăniță, singura cale ferată îngustă din Uniunea Europeană pe care mai circulă un tren forestier. Vestul și sudul depresiunii Maramureșului se găsesc munții vulcanici Oaș, Igniș, Gutâi, Lăpușului și Țibleș, care etalează cascade, defileuri împădurite, superbe platouri de lave tapisate cu poieni și mlaștini de turbă, dar și aparate vulcanice ruinate, cel mai semeț dintre acestea fiind Creasta Cocoșului. Dacă peisaje naturale frumoase pot fi întâlnite în multe alte colțuri ale Europei, nu același lucru se poate spune despre peisajul antropic din Maramureș, care are ceva aparte. La poalele munților, în apropierea satelor, se înalță în etaje terase agricole, edificate în perioada Evului Mediu. Decorul e punctat de mii de clăi de fân, clădiri din fire de iarbă, înălțate cu trudă în zilele dogoritoare de vară. Prin satele de pe văi puteți încă admira case vechi și porți de lemn, sculptate cu ornamente care își au rădăcinile în magie, totemism ori în cultul cosmic, precreștin. Din lemn sunt construite și bisericile vechi, ridicate între secolele XIV și XVIII în uimitorul stil gotic maramureșan, cu turnuri înalte și păstrând în interior frește naive și icoane vechi. 8 dintre aceste biserici vechi de lemn sunt înscrise în lista Patrimoniului Mondial UNESCO. Munți împăduriți, cascade și tăuri, văi pitorești, sate din trecut, traiul și vorba bună a localnicilor sunt toate daruri ale Maramureșului pe care nu le-ai putea descoperi în grabă din goana automobilului. Potecile, drumurile de care și ulițele de aici sunt pledoarii pentru plimbări pe jos, în căruța trasă de cai, cu bicicleta sau cu trenul cu aburi. Așa că te invităm să uiți că există mașini și motociclete, care ar fi mai șmechere decât mersul pe bicicletă. Mai șmechere? Da. Mai bune? Nu. Niciuna nu te-ar lăsa să te bucuri cu adevărat de ceea ce are Maramureșul de oferit. Din fericire, acum e mai simplu să cutreieri Maramureșul pedalând, fiindcă prin proiectul Access to Mountain au fost marcate de curând noi trasee pentru bicicletă. Urmând marcajul C roșu, traseele leagă zone verzi, obiective turistice și mai multe văi ale râurilor din Maramureșul istoric: Mara, Cosău, Iza, Rona, Vișeu și Vaser.
Hărți ale zonei și panouri informative amplasate pe traseu vin în ajutorul turiștilor. Așa că nu te îngrijora, nu te vei rătăci nici chiar dacă te vei abate de la drum să culegi fragi, mure și ciuperci, de care, pentru că tot am adus vorba, vei găsi din plin dacă vii pe aici când e vremea lor. Trecând munții Gutâi de la Șuior spre Maramureșul istoric, pe unul dintre aceste trasee marcate, un reper vrednic de luat în seamă este Creasta Cocoșului, o stâncă frumoasă, cu formă crenelată, rămășița unui vulcan stins în urmă cu 9 milioane de ani și arie naturală protejată de acum câteva decenii. Odată ce coboară în văile de la poalele Gutâiului, multe dintre traseele marcate de bicicletă gravitează în jurul satului Breb, pitit sub creasta cocoșului și impresurat de coline cu terase agricole. Breb e un sat în care ulițele mai sunt ulițe, iar casele de lemn mai sunt locuite și străjuite de porți autentice. Un sat cu o biserică nouă, dar și cu o biserică veche, chiar foarte veche de fapt, care deține cel mai de demult turn de lemn din România, datat din 1530. Un sat care a fost vizitat de oaspeți de soi precum prințul Charles și pe care William Blacker l-a descris atât de emoționant în a lui carte Along the Enchanted Way, a Romanian Story. Dacă nu ți-ai adus bița cu tine, vei găsi biciclete de închiriat în Baia Mare, la pensiuni din satele Maramureșului sau în gara CFF Vișeu de Sus. Iar dacă vrei să le transporți pe distanțe mai lungi, îți vin în ajutor microbuze echipate cu suporturi pentru bicicletă sau celebra mocăniță. Te invităm să cutreieri, să treci din sat în sat, peste dealuri, pe lângă râu, prin râu, pe poteci înguste de munte, peste tot unde e natură și om bun, în locuri atât de pitorești, încât tot ceea ce ai auzit despre Maramureș să prinde dintr-o dată contur în fața ochilor tăi. Ține-te departe de viteză, de motoare și de betoane. Caută verdele. Fă câte popasuri vrei. Stai de vorbă cu țăranii. Bucură-te de mirosul fânului. Dă-te cu bicicleta dimineața, la amiază și seara prin cel mai povestit tărâm verde românesc. Maramureș. Îți place verde. Călătorește verde.